Bun, încă o dată vă spun bună seara și vreau să vă întreb un lucru foarte sincer. Considerați că trebuie să mai continue acest eveniment și la anul? Perfect, au spus câțiva tineri de aici. La anul o să facem o selecție a cel puțin două persoane, artiști care trebuie să vină la Jurilovca, da? Împreună cu dumneavoastră. N-am auzit, e bine? În această seară nu vreau să mai vorbesc mult decât încă o dată vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră într-un număr atât de mare la Jurilovca. Sperăm că în majoritatea timpului și a ceea ce am reușit să facem noi pentru dumneavoastră a fost la nivelul așteptărilor dumneavoastră. Și înainte să cobor după această scenă, vreau să invit în scenă pe doamna viceprimar, coordonatoarea echipei de bucătari și cu bucătarii. Haideți! O să vreau să mulțumim cu aplauze cât puteți dumneavoastră, pentru că ieri au fost două zile eroii acestui eveniment. Nu aud aplauzele! Aplauzele! Vreau ca toți cei care au bandane în mână să le ridice sus, așa cum fac și eu. În numele celor prezenți vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru efortul depus și vreau un rând de aplauze așa cum se cuvine. Vă mulțumesc mult de tot! În momentul de față aveți aici, așa cum spuneam, eroii acestui eveniment. Fără implicarea dumnealor, noi toți cei prezenți nu prea aveam ce să mâncăm. Este așa sau nu? Vă mulțumesc mult! Vă rog să coborâm în ordinea în care am urcat, pentru că mai avem două surprize muzicale. Dar stați așa, că am uitat să vă spun, vă duceți înapoi la ciorbă, nu acasă, da? Mai vreți ciorbă? Mâine dimineață plecăm de aici.